urcă apa. LOL, e atât de tare. Uitați-vă și voi. Oh, nu! Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom juca Natural Disaster Survival pe Roblox cu prietenul meu Flavius. Iar acum haideți să vedem ce o să pice la prima hartă. Este Surf Central. What? Oh, ce hartă interesantă. Mi se pare că este este cea, da, aici cu magazinul, cu plăci de surf și cu plaja. Arată destul de interesant. Oare unde este Flavius? Aha, cred că el încă n-a coborât. Haideți să vedem. Haideți să-l căutăm și pe Flavius. Flavius, unde ești? Trebuie să-l pui la lume să dea like și subscribe. Flavius. Uite-l. Da, deci nu știu. What? Unde? Flavius, unde ți s-au dus aripile? Ok, never mind. Poate țin minte că dezastrul de dinainte de acesta a fost o tornadă și poate aceea i-a rupt aripile. Oh, nu, flash flood. Flash flood. Când este flash flood, trebuie să ne urcăm cât mai sus. Deoarece asta înseamnă inundație și o să vină peste noi apa. Așa că ar fi o idee perfectă să stăm chiar aici și acum haide să vedem dezastrul. Deocamdată nu e atât de rău, a urcat apa destul de mult. N-a ajuns încă în zona noastră. Uite că acum a ajuns. Cine se așează în acel turnuleț cu umbrelă ar fi safe, da. Dacă nu cumva mai urca apa. Bun. Cineva deja a picat. Destul de simplu până acum. Destul de simplu. Și am supraviețuit. Da, a fost foarte simplu, nu vine să cred. De obicei, dezastrele sunt puțin mai grele, dar că acesta a fost nici prea greu, dar nici prea simplu. Câțiva chiar au murit. Bun, uite. Aici este mașinăria aceea cu dezastre mixte. Pe aici poți să ții balonul, mărul. Și următoarea hartă este Furious Station. Haide să vedem. Oh, Furious Station. Una dintre hărțile mele preferate pentru că are mașini și care mașini le poți conduce. Ia, mă bag în mașina asta? Dacă mă lasă să mă bag. Uite că mă lasă, dar nu știu cum, dar aceasta nu poate fi condusă, trist. Numai mașinile mici pot fi conduse. Aș putea să iau și eu una. Dacă mai sunt, hei, m-a călcat cu mașina. Și este acid rain. Oh, nu. Oh, nu. Uite că cineva deja a murit, acela cu skin de noob. Noob. Da, și uite, dacă stăm afară ne luăm damage. Pentru că ploaia acidă îți dă mult damage. Nici nu cred că este o idee prea inspirată să stăm înăuntru, pentru că poate să pice tavanul pe noi. Oh, nu, a mai murit cineva. Da, deci uitați, cum v-am zis, efectiv o să pice tavanul pe noi. Acolo unde este verde, e clar că va pica. Așa că o să stau sub... uite, vedeți? O să stau sub gri. Aoleu, dar nici acum nu mai e gri. Ok. Mai am foarte puțină viață. Dacă nu supraviețuiesc, este rău. Aoleu, nu. Yes, am supraviețuit. Ok, asta chiar a fost la mustață. Acum haide să dăm reset. Următoarea haltă este Prison Panic. Prison Panic este oficial harta mea preferată, deoarece putem să fim prizonieri. Am mai făcut asta odată într-un videoclip de-al lui Enobag. Îl găsiți pe canalul lui de YouTube. Da. Oh, nu, acum am fost băgat la pușcărie. Da, de-abia ce am început. Bine, nu de-abia ce am început, doar că am și un canal destul de nou de YouTube și sunt băgat la pușcărie. Nu vine să cred. Ce este și Sandstorm-ul ăsta? Ok, aș încerca să evadez. Știu că Flavius are un caracter foarte slim și poate să treacă prin gratii, dar eu nu prea pot. Ok, poate vine cineva și mă salvează. Că pe Sandstorm nu-i prea bine să stau în celulă, sincer. Uite-l pe Flavius, yes! Ok, mulțumesc, Flavius. Acum, haide să coborăm.
Hai să coborăm, să stăm la parter. Acolo ar fi cel mai sigur. Deocamdată nu mi-am luat deloc damage. Bine, decât extrem de puțin. Ok. Zona asta este destul de dezordonată. Nu văd absolut nimic. Poate dacă mă dau așa în first person. Au. Ce-a fost aia? Ok, nu contează. Încerc să ies afară ca să văd ce se mai întâmplă. Bara. Sandstorm-ul este cel mai rău, nu-mi place deloc. Și am supraviețuit și acest dezastru. Uitați-vă și voi cum arată săraca pușcărie. Săraca pușcărie. Arată încă și-a păstrat cât de cât forma, dar că nu pot să spun că arată destul de bine. Da. Uite că cineva deja și-a dat reset. Haideți să vedem care o să fie următoarea hartă și este Manic Mansion. O hartă destul de interesantă. Îmi place destul de mult pentru că este pur și simplu o casă pe care o poți explora. Cam așa arată. Ok. Și dezastrul care a venit este Blizzard, adică, mă rog, o furtună din aceea cu zăpadă, ceva de genul, o vijelie. Cam asta ar fi traducerea, dar că eu am găsit aici un shelter foarte bun, în șemineu, direct în foc, nu mi-au deloc damage, nu știu cum vine asta, dar îmi convine. Și uite că aici este logic că nu mă mai prinde Blizzardul. Da, este bine aici. Ok, este cam înghesuit. Da, uite că a venit și Flavius. Repet, locul ăsta este înghesuit, dar că este un shelter foarte bun. Uite cum este afară și de la Blizzardul ăsta ții damage. Asta nu prea îmi place. Ok. Haide, nu e prea aglomerat. Și am supraviețuit. A fost easy peasy lemon squeezy. Upsi, ce s-a întâmplat? Credeam că am murit, dar n-am murit. Sunt numai norii aceia. Da, a fost destul de simplu acest dezastru. Acum haideți să vedem care este următorul. Modest Headquarters. Oh my god! Îmi plac mult. Îmi plac mult aceste turnuri. Harta aceasta, da, este una din preferatele mele. Bun, acum, cel mai important lucru de făcut când ești pe această hartă înainte să înceapă dezastrul ar fi să te urci aici. Să te urci. Până, uite aici unde este acest birou, care eu mereu îi spun că este biroul meu de YouTube, chiar dacă nu este. Și mai poți să te mai urci, dar nu cred că este o idee bună, dar noi vom încerca pentru content. Adică vă place să mă vedeți cum mor pe natural disaster în tot felul de chestii. Nu. Ok. De ce a trebuit să fie un vulcan? De ce a trebuit să fie un vulcan care pornește și distruge tot ce are în cale? Nu. Ok, asta n-a fost o mișcare bună deloc. Alright. Nu, au fost distruse scările. Dacă m-aș arunca, aș muri instant. Așa că rămân aici, sus. Nu, m-aș putea ce am rămas blocat. Perfect. M-aș putea duce să sar aici, da. Și n-am rezolvat nimic. Bro. Ok, ăștia sunt survivorii. Mie mi-a dat disconnect. Nu știu cum vine asta. Am trebuit ca eu și Flavius să intrăm din nou. Nu știu, cred că a fost ceva... Cred că a fost o problemă locală. Dar, deocamdată, așteptăm următorul dezastru și... Nu! Hai pe bune! Fix acum când era Rainbow Ride și... Nu o să mă mai spawneze pe... hartă? Ok, m-am aruncat acolo din greșeală, dar fix atunci a arătat că vine Rainbow Ride-ul. Dar a mers. Nu știu cum vine asta. De obicei când te aruncai cu câteva secunde înainte să vină harta, știu că nu prea mergea. Știu că nu te mai spawnai pe hartă. Mă rog, poate că
au făcut un update sau ceva. Și sunt eu cu Flavius chiar aici. Și îl întreb pe Flavius, de ce ar da lumea like și subscribe? Și el zice pentru că este foarte tare. Și eu zic, nu, este și mai tare. Și el și mai tare. Și vine deodată dezastrul. Nu, suntem fix în vârf. Flash flood. Deci, am eu niște cunoștințe despre natural disaster. Iar una dintre ele ar fi că flash flood pe Rainbow Ride este imposibil. În primul rând, cel mai înalt loc ar fi pe roată. Pur și simplu, ar fi pe roată. Când vine floodul, roata pică sau dacă te-ai pune pe acea coșmelie care se vede, coșmelia gri, la fel, o să o inunde pe toată. Ok, nu. La apă. Ok, ne luăm damage foarte repede. Nu spune că s-a oprit roata. Nu, și acum sunt în apă și trebuie să ajung la suprafață, dar nu prea pot. Hai pe asta. Nu, am intrat sub ea. Flavius mai trăiește măcar? Nu cred că nici el nu mai trăiește. Suntem morți. Flash flood pe Rainbow Ride este imposibil. O să vedeți, o să fie no survivors. Dop. Ba nu, este doar cineva. Cum a supraviețuit? Cred că a murit în ultimul moment sau ceva de genul. Nu știu, n-am nicio idee. Cum să pot supraviețui așa ceva? Oh my god. Ăla cred că este pro. Ăla cred că este cel mai pro. Uitați-vă și voi, n-a mai rămas nimic. Oh my god. Fort indestructible. Îmi place această hartă. Deoarece are un helicopter. Paracopter. Ia, pot să mă pun în tank? Da, pot. Pot să-mi puș să fac ceva? Nu, mă bag în... Aproape că m-a băgat în elicopter. Câte roți are tankul? Ok, aici nici măcar nu mai băgăm în seamă că va fi un dezastru. Aici este pur și simplu... o arenă de bătaie. Bun, cred că mă voi urca pe ăsta. Că de ce nu? Că cine știe ce vine? Poate vine un flash flood sau un dezastru la care trebuie să stau cât mai sus. Tornado! Oh, no. Oh, no. A fost cea mai proastă idee să mă urc aici. Ok. Deci n-ați văzut nimic, da? N-ați văzut nimic. Ok, următoarea hartă este Furious Station. Aceasta îmi place mai mult decât Fort Indestructible, pentru că aceasta are mai multe mașini și mai multe chestii interesante. Ia uite, arată foarte bine. Să dau un pic mai încet. Da, arată extrem de bine această hartă, îmi place foarte mult. Ok, să vedem ce este pe aici. Uite că Flavius și-a luat deja o mașină. Interesant. Da, și cred că este cam periculos totuși să stau în mașină, dar că ce nu fac eu pentru content. Arată atât de bine chestia asta, da, cred că este potrivit pentru a fi coperta acestui videoclip. Bun. Nu, Flavius, unde te duci? Eu dau așa din asta mai... nu. Cu tremur. Era cel mai prost spot în mașină. Și acum totul face și tremură ca un jeleu. Nu. Săraca benzinărie. Uite cum pică. LOL, dacă s-ar întâmpla așa ceva și în viața reală ar fi nasol. Bine, sunt cu tremure și în viața reală, dar nu cred că este chiar așa. Nu, deja mi-am luat un pic damage. Am stat pe lângă acea mașină. Uitați-vă și voi cum arată totul. Ok, sunt numai Lego-uri pe aici. Asta mi se pare interesant, că harta asta e din Lego-uri. Nu. Pot să mă urc? N-a fost o idee bună. Ok, o să mor. Dacă o să continui așa, o să mor. Da, și dacă stau așa mă duc în apă, dar nu. Știu că dacă sari și te cutremură în același timp, pe jocul ăsta știu că îți iei un jump boost. Oh my god. Și când pici, mori, firește. Aici este ce a mai rămas din acea mașină. Ok, cât mai durează? Nu. Durează prea mult. Uite-l pe Flavius. What? Stă pe un scaun?
LOL, ce tare e asta! Vreau și eu. Oh my god, acum pupă pământul, nu știu ce face. Oh, nu. Hei, ia uite, s-a oprit și am supraviețuit și va trebui să-mi dau reset pentru că nu pot să merg la următorul dezastru cu atât de puțină viață, firește. Tot Furious Station? Ok. Asta e ciudat. Ok, și tot time-lapse-ul ăsta, oricum, Luca, deci stai numai înăuntru, să nu îndrăznești să ieși, da? Deci să nu ieși, dacă ieși, ești mort, you are dead, că o să vină fulgerul sus de... Ce-am zis eu? Uite cum arată leaderboard-ul. Eu sunt pe ultimul loc, din păcate, dar Flavius este, uite acolo, este destul de sus. Ăștia sunt top 10, deci e bine totuși că sunt în top 10, dar n-am supraviețuit acestui dezastru pentru că s-a întâmplat ceva destul de dramatic. Și stupid. Da, și scrieți voi în comentarii, nu știu, spuneți-mi voi în comentarii de ce apare șoarecele ăsta pe ecran, că mă enervează. Bun, acum cred că o să vină următorul dezastru. Să vedem ce o să pice. Sky Tower, wow, asta este o hartă șmecheră. Pentru că ne putem urca până amețim. Nu cred că o să dau pe repede înainte asta, ca să vedeți și voi cât de ciudat este. Are peste, nu știu, cred că are peste 50 de triunghiuri din astea. Ok. E nasol atunci când piși de pe ele pentru că ți-e o grămadă de fall damage. Ok, haideți să urcăm. Și una. Și două. Bine, nu cred că sunt chiar 50. Și 3. Și 4. Și 5. Și 6. Și 7. Și 8. Și 9. Și 10. Deadly virus. Oh, nu. Oh, nu, am virusul. Oh, nu. Nu contează, nu contează. Haide. Oh my god. De ce fix pe mine m-a luat primul? Că primul care are virusul apare random, așa de la joc, ca să infesteze și pe ceilalți. Oh, nu. Măcar am dat la fata asta. Oh my god, o să mor. Nu-mi place pe videoclip să mor. Oh, sau mai bine trebuia să merg aici sus pentru că aici e multă lume. Să aduc virusul și pe aici. Și la nenea ăsta. Oh, nu, sunt aproape mort. Sunt aproape mort. De ce a trebuit să fiu eu? De ce eu? De ce eu? Oh, ok. Am murit. Sunt cam mort. Yup. Bun, și cam atât a fost episodul de astăzi. Nu uitați să dați și voi un like și subscribe pentru mai multe videoclipuri în viitor. Sper că v-a plăcut. La revedere! Uite cum mor, karma!